Bună ziua! Astăzi o să schimbăm distribuția la un Passat din 2001, februarie 2001, data fabricației. Este un Passat B55, motor 1.6 ALZ, care are în bord 226.450 de kilometri. 226.450 de kilometri. Distribuția a fost schimbată exact acum 5 ani. Nu știu dacă și ziua este exact, dar în iulie 2016. O să găsim aici stickerul. Uitați, aceasta este mașina. Stickerul, deci luna 7 2016, când avea 161.930 de kilometri. Deci să facem o diferență de la 162.000 aproape, am zis 226, 450, aproximativ 64.500 de kilometri. Bun. Pentru asta avem nevoie de... Am aliniat aici sculele care, cred eu, sper că nu o să mai trebuiască și altele. O perie pentru curățat la pompă, când scoți pompa, să curăți acolo zona unde se va intra pompa nouă, e ca la mină, ce mai e pe acolo. O cheie bihexagonală de 19, am și una inelară, bihexagonală pentru învârtirea motorului. Un prelungitor cu cheie de 13 pentru fulii, un prelungitor mai lung cu un T45, un Torx, pentru buloanele, șuruburile de la bara din față, cea mare, suportul acela pe care stă bara din față. O cheie de 17 pentru întinzător, să desfacem cureaua de accesorii. Chei, antrenoare cu clichet, imbusuri de 5 și de 6 pentru desfăcut întinzătoare și fulia de la cu 5 desfacem fulia de la ventilator. Și mai avem nevoie de cap tubulare de 10, 11, 13, bine, mai am un 13 acolo. Acest clește pentru întins rola întinzătoare de la distribuție. O pensetă eventual sau această sculă în care trebuie să scoatem limba de la încuietoarea capotei. Trebuie să ridici acea siguranță și cu o șurubelniță să îndepărtezi, să crace de la limbă ca să poți să scoți limba, să scoți grila afară. Șurubelniță mică pentru desfăcut șuruburile de dedesubt la scut și de pe partea de la carenaj. Șurubelniță normală, un cutter eventual pentru curățat pe acolo, un ciocan să dau un pic în folia care vine la distribuție, pe care vine cureaua de accesorii și cea de la climă, și un cric la urmă pentru când punem bara să mai ridicăm de ea, să o aducem la nivel când ne punem bara înapoi. Mă rog, antigelul și apa distilată și două cutii în care să punem șuruburi. Am două ca să le mai detașez. Pe primele când desfac și la urmă cele așa. Bun. Ce mai trebuie făcut? Trebuie să desfacem multe mufe electrice. Și haideți să trecem la treabă. Prima oară desfacem bușonul de la vasul de expansiune. Așa, mașina e venită de la drum vreo 25 de km. Așa. Astea să le punem jos ca să mă bag de desubt să desfac scutul. Acesta este motorul. Va trebui să desfacem mai această limbă. Se desface de aici. După ce desfacem limba, desfacem această tijă care duce în jos. Bine, prima oară dăm scutul jos, da.
Pe urmă dăm grila desfăcând aceste două șuruburi. După ce am desfăcut limba de aici, desfacem grila. Și pe urmă continuăm. Deci, am scos limba aceasta de la așa și apoi grila. Are o siguranță aici și încă două mai jos. Probabil au fost 4 și în capete câte una în cele 4 găuri care se văd, 1, 2, 3, 4, dar probabil s-au rupt când s-a mai făcut lucrări aici. Bun, o dăm deoparte. Punem pe scut, scutul de dusem deja jos. Așezăm aici. Am fost cam greu la limba aici, vă trebuie, știu, să dați siguranța aceasta, aia mică de acolo, vedeți, în față, și apoi să crăcănați furca de la limbă și pe urmă trageți de ea. Bun. Pentru dat bara aceasta din față trebuie să desfacem 1, 2, 3, 4 șuruburi, 5, 6. Mai e unul central jos, care l-am desfăcut deja când am desfăcut-o jos. Iar aici avem la carenaj 1, 2, 3, 4. La fel și pe partea cealaltă. Și bineînțeles, acesta vine mai târziu. Bun. O să procedem să dăm și bara cu numărul din față și cu grilele acestea. Deci am dat și bara jos. Uitați acolo. Exact cum v-am spus. Acum urmează să dăm încuietoarea jos. Are o tijă care duce până jos. Nu știu dacă desfacem acest șurub. Pe urmă mai are două șuruburi. Unul aici și acesta. Nu știu dacă îl vedeți. Da, asta. Și chederul, capacul acesta. Și tragem încuietoarea, o dăm deoparte. Desfacem șurubul ăsta. Șurubul ăsta. Șurubul ăsta. Ăsta de la bazinul stropitor și cu ăsta. Apoi cele 4 mari cu T45 de acolo. Și să dăm jos pe urmă ăsta antigelul de aici se dă de la butonul acesta și punem un furtunel aici și punem un vas, dăm drumul la antigel. Și apoi mufile electrice. Bineînțeles, asta va rămâne, cum îi zice, care indică termometrul de afară, care dă temperatura ambientă de afară. Va rămâne aici, cuplat. Nu se putea desface. Așa. Bineînțeles, desfacem de aici furtunul de la lichid. Așa. Eventual curățăm și vasul de expansiune să vedem. Și mufele electrice. Una pe aici și mai multe. O să scoatem și capacele astea. Bineînțeles și acest furtun de la aer, de la filtru, care duce la filtru de aer. Are 3 șuruburi aici, 1, 2, 3. Bun. Și cam atât, zic eu. Și pe urmă rămâne montate furtunile de la climă și să ia toată bara asta cu radiatoare și se sprijină lateral ca să putem ajunge la accesorii și la distribuție. Cam atât. Atenție la mufele astea electrice. Când le desfaceți ușor clipsurile și cam asta. Supus. Așa cum vă prezint ce am desfăcut. Deci am desfăcut încuietoarea. V-am zis că are o tijă și două șuruburi. Tija are și un șurub. Aceasta este tija care se duce până jos, unde se prinde scutul, pe urmă pe capătul ei. Am desfăcut, deci am dat încuietarea și o dăm deoparte.
Am dat chederul jos, am dat acel capac de aici. Uitați aici. Chederul și capacul ăsta. Pe urmă, mufe. Deci, mufa de la farul din stânga. Mai e o mufă asta mică, care duce la ventilator, ce duce aici, senzor, nu știu ce. Asta mică verde, dacă o vedeți, care se mufează acolo. Deci pe partea asta, doar astea două. Mufa de la încuietoare, care vă spune că ai capota deschisă. În partea asta, mufa mare de la far. Și aceste trei mufe. Tot așa. 1, 2, 3. Și mai avem de dat jos senzorul de temperatură. Asta se desface de aici. Desfacem cablu. Cablu rămâne, de fapt. Rămâne și cablu. Da. Trebuie să dăm cablu jos pentru că intră pe aici. Și unde rămâne, nu știu. Vedem noi. Și de aici scoatem antigelul. Am dat trompetele jos, direct, de la șurub. N-am mai stat să desfac mufele, că au clipsurile acelea de siguranțare sensibile. Și cam atât. Da, așa arată, dată suportul din față, cu toate cu radiatoare. Deci am desfăcut aici cele 4 șuruburi mari, dreapta, stânga și 2 de sus, de aici așa, și de aici. Am desfăcut următoarele mufe. Mufa de la farul din stânga, mufa de la senzorul, nu știu ce este asta, asta mică cu verde, aceste 3 mufe și mufa de la farul din dreapta. Și am mai scos mufa de la încuietoare, v-am zis mai devreme. Așa. Acum am ajuns să dăm fulia jos. Nu, prima oară dăm întinzătorul de la climă, desfacem, scoatem cureaua, dăm fulia jos. Bine, putem să dăm întinzător cu cheie de 17, dăm și cureaua de accesorii, fulia cu imbusul de 5, 1, 2, 3, 4. Apoi aducem la linie fulia și rola de sus de la distribuție, după ce dăm capacul ăsta jos. Da, am dat și antigelul jos. A durat un pic, ori la treabă. Deci am dat jos întinzătorul de la climă, de lângă compresor, imbus de 6, 2 șuruburi. Apoi am dat jos fulia de la ventilator, imbus de 5, 4 șuruburi. Am tras cu cheia de 17 întinzătorul și am dat cureaua jos de la accesorii și cureaua de la climă. Urmează să desfacem aceste 3 șuruburi de 10 și scoatem acest capac. Apoi facem aliniere. Deci am dat jos acest capac cu cele 3 șuruburi deasupra foliei de aici. Am dat jos și capacul de plastic de sus. Uitați cum arată distribuția. Am marcat aici, am adus la punct, la linie cum ar veni, are semn pe folie. Uitați, semnul micuț acolo. Și semn aici. Avem semn aici, pe carcasa de plastic. Nu știu dacă se vede. Așa, și semn aici. Trebuie adus și la linie. Acum desfacem, scoatem cureaua, apoi pompa și apoi întinzător. Pentru întinzător avem nevoie de această sculă. Când îl pune pe cel nou, o să întindem de câteva ori spre încolo și
și apoi aliniat aici. Cam asta e, spor la treabă. Deci după ce am adus la punct cele două, rola de sus și fulia de aici, desfacem cele 4 șuruburi ale fuliei cu imbus de 6. Deci am dat fulia jos, desfăcând cele 4 șuruburi acestea cu imbus de 6, fulia așa. Are semn pe ea și am mai dat și eu un semn cu niște ojă verde pentru aliniere acolo, așa, și are un semn pe acolo. Dăm acest capac jos, aceste două șuruburi de 10 și apoi vedem să dăm jos cureaua. Am desfăcut și pompa. Aici avem pompa veche. I-am rupt asta, că am lovit cu ciocanul în ea. Urma trebuie să o iau la ciocan din toate direcțiile, că nu ieșea. Pe pompa nouă. Nu știu ce s-a întâmplat cu garnitura la pompa veche. Ori e băgată în interior acolo. Cred că asta neagă ce se vede garnitura. Când împingi, probabil o tasează în halul ăsta de tare. Mă rog, nu știu. Asta are garnitură. E aceeași tip de pompă de la Continental. Ce recomandă Nemțelovu. Tot aceeași tip de pompă, numai diferă fulia. Mă rog, nu știu care e problema. Eu am cumpărat același model. Și acum 5 ani și acum. Da. O să curăț un pic aici înăuntru, mizeria. Ștergem un pic cu șmirghel, cu cârpă și apoi o să montăm pompa. Apoi asta este întinzătorul rola, o să o aduc și cu aceea din spate și cureaua. Cureaua pare intactă după 65.000 de kilometri și 5 ani. Pare intactă, nu mă pricep ce poate să fie defect la ea. Pompa am lovit în ea, nu mai pot să-mi dau seama, dar avea un mic joc. Când, după ce am dat cureaua jos, am mișcat de rolul ăsta dințată și avea un pic de joc, mic. Nu curgea, a curs foarte mult lichid după ce am scos pompa. Uitați cât s-a umplut aici, aproape 1 kg, 1 litru să zic și. Da, și încă mai curge ceva de acolo. Aveam și termostat nou, dar asta iar nu mi s-a părut că nu dădea ceva probleme de temperatură, dar când a venit vara stă acolo la 90 de grade fără probleme. Deci nu mai dau jos și alternatorul să o schimb. Sper să mai duc. Nu arată rugină așa prea multă pe el. Acolo acela este termostatul. Da, și pe ori la trebuie. Pompa, tot Continental, cum v-am spus, scrie pe tested, diferă la fulie. Nu știu de ce. Urmează să montez. Deci am montat pompa. Continental, tested. Așa, urmează să montez fulia, rola întinzătoare. Este aceasta. Acesta a fost kitul. Cureaua seamănă cu cea veche, numai că e mai curată. Tot Continental. Kitul este CT980P1. Made in China scrie pe ea. Bine ce scrie pe asta, scrie Made in Turkey. Aia cu știi. Așa am luat-o, așa am primit. Așa punem. A fost mai ieftin kitul, într-adevăr a fost vreo 280 de lei. Cred că dacă era Made in Germany original, era vreo 400, 350, mă rog. Da, spor la treaba. Am montat pompa, rola întinzătoare, am pus cureaua, a ieșit la semn, am învârtit de 2 ori motorul, i-am dat și o cheie, am învârtit și a dus la aceleași repere,
Zicem, Doamne ajută și sperăm să fie bine. Acum montăm capacele la loc, fulia și în continuare. Da, am montat și fulia. Acum semnul este aici, semnul este și aici. Sper să fie totul ok. Mergem mai departe cu montatul fulii curelilor, întinzătoarelor, fulia la ventilator și restul. Doar la treabă. Așa, în sfârșit terminat treaba. Montat tot la loc. Pus antigelul la nivel. Cred că mai trebuie de pus un pic. Așa. Ce să zicem? Să-i dăm ok acum. Să vedem cum toarce. Cum merge. Ia să vedem. Am avut probleme cu o-ring-ul, garnitura de la dopul de la radiator. S-a strâmbat, când să pun antigelul, am pus 1 litru de antigel, 1 litru de apă, a început să curgă. Am scos dopul, am făcut o improvizație dintr-o garnitură de baterie de cadă. A intrat la fix diametrul interior, iar diametrul exterior l-am decupat cu o forfecuță de aia de unghii. Am decupat destul, am pus un pic de silicon așa pe aia și am împins-o până la urmă și a făcut treaba. Haideți să dăm ok. Scos din viteză. Cum se vede, Doamne ajută, cred că treaba merge bine. O să mai completez un pic de antigel și acum să vedem luminile. Am pus toate mufele cum trebuie. Ia să mă uit încă o dată. Ia să vedem. Și încuietoarea să verific. Și cam asta. Ia să dau drumul la lumină. Deci, motorul merge mai bine ca înainte. Înainte mai aveam virajul. Am probleme cu tobele. Se aude așa mai bine. De tobă spartă, toba finală. Am scos vreo o sacoșă de păr de la de cămilă din tobă, trebuie să înfunda și dădea în nas mașina mai trăgea bine. A trebuit să tot aia. Dar și-a făcut 2 găuri pe fund și iese gazile pe acolo. Eu zic că e bine, vă doresc succes. Verificăm și luminile. Deci avarie, fază scurtă, poziție, fază lungă, avarie, semnalizare, poziție, fază scurtă, tot, merge și aici. Uităm și în spate, da, avem și lumina de ceață, totul pare în regulă. Mulțumesc YouTube pentru toate informațiile care mi le-ați dat, de am putut să rezolv problema singur. Menționez, nu sunt mecanic, sunt un pasionat, așa, să repar singur. Sănătate maximă, vă doresc.